găsit la un nou video. Astăzi am pentru voi niște măști antiacnee pe care le puteți face acasă foarte ușor și foarte ieftin. Să începem prima dată cu preferata mea, care este o mască cu curcumă, miere. Este o rețetă indiană și am să iau de aici un bol, o lingură. Găsiți curcumă la orice magazin, supermarket. Mierea, dacă se poate, v-aș recomanda să fie o miere organică, cumpărată din piață sau de la plafar. Și această mască purifică, calmează și luminează tenul. Aveți grijă, fiindcă pătează, să nu exagerați prea mult cu mierea, fiindcă se scurge și se întinde peste tot. Cam două lingurițe din acestea mici aveți nevoie. De asemenea, dacă doriți să adăugați încă ceva, vă recomand iaurt, fiindcă ajută și acela foarte mult la acne. Cum v-am zis, curcuma pătează, așa că aveți foarte mare grijă. Dacă mierea se zaharisește între timp, va avea și un mini efect de exfoliere. Și după cum v-am zis, este foarte simplu, masca numărul 1 este gata, miroase și foarte, foarte bine. Asta am să o lăs deoparte. Acum vom trece la clasica mască cu argilă albă, cea pe care toată lumea o folosește și o știe. Cosmeticienele o folosesc la tratamente în saloane. După cum știți sau poate nu știți, argila este de mai multe feluri și mai multe culori. Eu am să o folosesc pe cea albă și încă una pe care o veți vedea în curând. Și aceasta este foarte ieftină, o găsiți în ABC-uri, în supermarketuri, la magazinele cu produse cosmetice. Acum, aceasta este foarte versatilă. Puteți să o amestecați așa simplu cu apă sau cu propolis fără alcool, are efect astringent, sau cu ulei de tea tree antibacterial. Puteți să o amestecați de asemenea cu miere, castravete sau cu roșii, bine, asta pe rând, nu le amestecați pe toate deodată, vreau frumos. Curăță foarte bine punctele negre, punctele albe și calmează roșața. Eu am să o amestec cu propolis, fiindcă este combinația mea preferată. Ok, acum amestec argila cu propolis, după care mai adaug puțină apă. Am adăugat încă argilă și a devenit mult mai cremoasă. Acum am să iau un alt bol și am să trec la următoarea mască pe care am descoperit-o de curând. Este o mască cu argilă albastră de râciu și este cea mai purificatoare mască. Este destul de ieftină. Eu am primit-o gratuit la achiziționarea unui săpun cu argilă albastră de la Kea. O puteți cumpăra și voi și primiți un pliculeț de mască gratuit pentru a testa și după care puteți să cumpărați mai mult. Eu cu siguranță voi cumpăra, fiindcă îmi place foarte mult rezultatul. Am observat, curăță foarte bine tenul, exfoliază și mi-a eliminat impuritățile. Dacă o folosiți de 3 ori pe săptămână, reglează sebumul. Puteți de asemenea să o folosiți cu iaurt, fiindcă datorită acidului lactic ajută la estomparea cicatricilor mai noi lăsate de acnee. Și după cum v-am zis, are și efect antimicrobian. Eu am folosit-o simplă, așa că am să o și las simplă. Am să adaug puțină apă și am să o amestec. Mie mi-a plăcut foarte mult această mască și o folosesc de 3 ori pe săptămână. Nu trebuie să folosiți măștile în fiecare zi, dar de 2-3 ori pe săptămână vă recomand. Chiar dacă nu aveți un ten acneic, puteți găsi o mulțime de măști potrivite tenului vostru pe internet. Și aceasta este a treia mască. Acum trec la a patra mască, tot nouă, este recent intrată la mine în ritualul de înfrumusețare și de îngrijire. Acum am să vă prepar o mască cu extract din alge de la Pelamar, care ajută împotriva punctelor albe și negre.
calmează rușața foarte, foarte bine. Am să adaug două lingurițe, puteți să o aplicați inclusiv pe gât. Și pentru această mască am să combin o aspirină, am să o pun în mojar. Dacă nu aveți, puteți cu un cuțit să o măcinați. Puteți una sau două, depinde, însă mie îmi place foarte mult să pun aspirină în măști, calmează roșața foarte, foarte bine și este și foarte ieftină. Așa arată, amestecăm puțin. După care pun apă. Puteți folosi orice apă doriți, apă termală, dacă aveți, apă de la robinet, apă minerală. Poate nu vă place cum arată datorită culorii verzi și spumante, însă este foarte, foarte hrănitoare pentru ten, așa că vă recomand. Și am ajuns la ultima mască. Asta am să o fac într-un paharel din acesta și am să folosesc plicuri de ceai verde și am să amestec conținutul pliculețului cu miere. Are efect antioxidant, oferă luminozitate tenului, iar mierea fiind antimicrobiană, ajută foarte, foarte mult tenul acneic. Apelăm iar la miere. Încă ceva, puteți folosi aspirina direct, doar cu puțină apă, dacă aveți un coș mult mai adânc sau sub piele sau foarte roșu, și lăsați să acționeze cam o oră, după care spălați, dar acesta vă rog să-l aplicați doar local, deci să nu puneți pe toată fața. Sau bicarbonat de sodiu, de asemenea, dacă nu aveți aspirină, cu siguranță aveți acasă bicarbonat de sodiu și amestecăm până devine o pastă cremoasă. După care aplicăm cu pensula, mie îmi place cel mai mult să aplic o pensulă specială plată pentru măști. Așa arată și cea de-a cincea mască. Acestea sunt cele 5 propuneri ale mele pentru măști antiacnee, făcute în casă, foarte ieftin și foarte rapid. Vă recomand să folosiți într-o săptămână aceeași mască și în cealaltă săptămână să încercați o altă mască, să nu le combinați pe toate în aceeași săptămână. Nu cauzează niciun efect secundar, însă depinde de pielea voastră dacă veți avea alergii sau reacții adverse dacă le combinați în aceeași săptămână pe toate. Eu n-am pățit nimic, le-am și combinat, însă totul depinde de voi și de tenul vostru. Sper că v-a plăcut, v-a ajutat și cam atât pentru azi. Până data viitoare, aveți grijă de voi. Vă pup, pa, pa!